Bun, bă fraților, nu știu ce știți voi despre rasol, dar în seara asta e un rasol mai special. Ia uite, bă, grăsimii și zgârce, uite ce fel arată, mâncați aia gura ta. Ia uite ce fel costișoarele alea, mânca le-a arătat. Ia uite-le, frate, ce fel au ieșit. Asta e o pulpișoară, ca o arătat. Asta iar niște coaste. Băi, uite-le ce fel s-a făcut, mâncați gura ta. Dar carne de capră, frate. N-are niciun miros, n-are... Pai, e o bunătate, frate. Mi-am terminat-o, o las o leacă să răcească. Și acum depinde cum vreți să o mâncați. Ori cu usturoi, ori cu sare, ori cu hrean, ori cu oțet sau... Nu știu, habar n-am. Acum mâncați cum vreți, eu mănânc în toate nebunile. Dar nu pot să o mănânc acum că e jale. Frige din toate încheieturile și o las o leacă să răcească. Numai un pic. Și după asta mă... Uite-le, frate, ce fel s-a făcut ăsta. Îmi plâng gură. Ce să zic, voi iar dormiți trist. Ce să zic, pe mine m-a pălit foame și trebuia să fac ceva de haleu. Și, na, am făcut o leacă de rasolier. Și ce să vă zic, somnișor în continuare și eu aștept o leacă să răcească. Gata. Gata. Usturoi. Hai, o seară bună.